Salut, prieteni! Astăzi o să facem un videoclip. Uitați toată casa mea. Vedeți? Și vă arăt și planta mea. Nu doar casa. Uitați planta mea care am făcut-o eu. Vedeți? Nu. Uitați aici. Vedeți planta mea frumoasă, vedeți? Acum, care am plantat eu. Acum o să vă fac turul casei. Aici în nuche se vede că e întuneric. Aici e casa cea mare. Trecem la alte camere unde sunt mai luminoase. Iar că aici e veranda. Și aici vedeți diferite încălțăminte. O să vedeți voi mai încolo ce mai facem. Uitați, hainele mele, așa, să facem bine, să ne înțelegem, prieteni. Hainele lui fratele meu, îl vedeți pe fratele meu și pe bunica. Și așteptați un pic că vi arăt. De vi arăt. Așa pe furiș.